În decembrie 89 împușcat împreună cu soția lui și care a fost considerat în 89 anticrist și care a fost considerat cel mai mare dictator și terorist, practic. În acel an, 69, era cel mai important, în 68, în august 68, era singurul prieten al Cehoslovaciei. Deci această carte prezintă, practic, durerea unui popor, însă camuflată sub o țară care nu există, de fapt, o țară din America de Sud. Deci, aici găsiți un fragment, să vă placă, bănuiesc, și după aceea puteți merge să căutați această carte. Deci, a apărut, este un thriller politic modern pe tema relației dintre individ și putere, dar în același timp roman psihologic cu suspans. Deci, dacă vă place mai puțin thrillerul psihologic, cu sigur o să vă placă, care exprimă dorință, curaj și teamă și se împlinește practic prin această carte un destin uman. Deci vă doresc să o cumpărați și să o citiți. Faust moare de 2 ori. Pentru că această antologie are și o temă deosebit de interesantă, care va interesa sigur cel mai mult pentru că sunteți tineri, am să mă refer aici la partea care se numește, la volumul, de fapt, care se numește Europeana. Autorul este Patrick Oujednic și după ce va fi prezentată antologia, pentru că am aici oameni care pot vorbi mult mai bine decât mine despre această antologie, am să vă citesc un fragment, pentru că se numește O istorie succintă a secolului al XX-lea și o să vă recunoașteți acolo, dragi tineri, cu toții. O altă carte pe care vreau să o prezint și pe care soțul meu a admirat-o enorm pentru că este vorba de poezie suprarealistă, tradusă de mine în limba română. Acest poet suprarealist are în momentul de față peste 70 de ani și în Praga a fost mult mai puțin apreciat, și în Praga și în Brno și în Cehia în general, decât în Franța. Deci el a fost considerat practic unul din cei mai importanți reprezentanți ai suprarealismului și a apărut la Gallimard. Titlurile lui sunt la fel de suprarealiste ca și conținutul poeziilor, deci are, de exemplu, Craterul Resnic și alte poezii, asta a apărut în 90, mergem puțin mai în față, Tavanul, a apărut la Gallimard, Arșița, Mușchiul înotător, trebuie să vă imaginați ce doriți, a apărut în 95, iar în anul 2003 a apărut romanul Aproapele rup capetele cu unghia. Deci, vedeți cât de mult suprarealism este aici. A tradus și poezie franceză suprarealistă pe Benjamin Perret și pe Joyce Mansour. Deci, practic, aici este imaginarul suprarealist, combinatoria și toată vederea lui specifică asupra lui. Toate astea sunt în această carte. Eu o să vi le dau să se colinde din mână în mână, ca să le vedeți. Bineînțeles că cehii au fost fascinați de faptul că aici, în Moldova, în Chișinău, într-un oraș atât de vechi și istoric, care din 1812, din păcate, nu mai aparține României, din păcate, spun, da? Cehii s-au revanșat într-un gest foarte frumos. Deci, în Cehia a apărut o antologie de proză basarabeană. Este exact ceea ce au dorit să dăruiască poporului moldovean, răsplătind activitatea noastră de a publica aici această frumoasă operă a cehilor în Moldova. Deci aici, aceasta se numește Oglinda noastră, Nașe Zrțadlo, da? Și avem aici o antologie în care poate o să vă bucurați sigur, dacă vedeți că domnul Spătaru este aici lângă noi, o să-l vedeți, bineînțeles, și pe... deci eu vă cunosc pe Iulian Ciocan, este, bineînțeles, și Nicolae Rusu, deci în total sunt... Vladimir Deșleagă, da. Mitru Clutu... Deci Grigore Chiper, Nicolae Spătaru, Ghenadie Postolache, Vitalie Ciobanu, Emilian Balaicu Păunț, reprezentați Dumitru Clutu, Iulian Ciocan, Mihai Vaculovski, Alexandru Vaculovski, Ion Buzu, urmează Vladimir Veșleagă, Andrei Burac, Vlad Zbârcioc, Nicolae Rusu, marele onoratul care i-a alături pe mine, Leo Budnaru, Claudia Partole, Lucreția Bârlădeanu, care trăiește în Paris, dar inima ei tot aici este, Mihaela Perciu, pe care o cunosc foarte bine, de la Europa Liberă, Anatol Moraru, domnul de aici, da? Nu, pardon. Și Nicolae Popa. Deci, la fel, o dau din mână în mână și aceasta a reprezentat un mare succes pentru că așa au reușit
cehii să cunoască frumoasa și bogata literatură basarabeană. La fel o dă până în mână. De asta cu toate cărțile care sunt prezentate, am să rog aici. Aici mă opresc. Ca să se vadă această frumoasă colecție. Și atunci când ați spus despre Faust moare de 2 ori, vreau să vă spun că în Praga este o clădire care aparține lui Faust. Deci, practic, acolo se spune clar că în acea clădire studentul și-a văzut sufletul diavolului. Deci vă invit cu toții să veniți la Praga. Eu sunt ghidă. Nu să vă vindeți să admirați, să fotografiați această clădire. Se numește Casa lui Faust. În cehă este Faustów dom. Deci vedeți cât de mult seamănă, bineînțeles, ceha cu rusa și cu limbile slave. Și acum, pentru că, normal, m-aș simți mult mai bine ca cineva absolut profesionist și expert să vorbească despre această antologie și să vă prezinte, îi dau cuvântul domnului Nicolae Rusu. Mulțumesc! Avem și catedră. Dacă vreți, la catedră, ducem la mai... Microfon? Nu trebuie microfon, nu are acustică aici. Dragi prieteni, eu sunt onorat de oaspetele nostru, Lidia Nașucova, din mai multe motive. Deci m-a prezentat ca autor, ca un autor inclus în această antologie, dar și pentru faptul că soțul Lidiei, Irgi Nașeneț, mi-a tradus în limba cehă romanul meu în 2 volume, Șobolăneală. Și am avut onoarea să fiu invitat la salonul de carte acum 2 ani, din Praga, unde a fost lansată această carte. Am avut întâlniri cu cititori de acolo, la salonul, în cadrul salonului. Am acordat și un interviu la o revistă din Cehia, revista Babilon. O revistă de mare tiraj. Și în întrebările care mi-au fost trimise și urma să răspund, au fost traduse în limba cehă de Iamila Horakova, o colaboratoare a acestei reviste, Babilon, care cunoaște româna, pe care am cunoscut-o acolo la salon și acest interviu a apărut în mai târziu, salonul a fost în luna mai, deci interviul a apărut o lună mai târziu și desigur că aceste interviuri au fost interesant să știți și voi, pentru că am spus niște lucruri acolo, pentru că și întrebările au fost pe potrivă.